UEFA Champions League, etapa cu numărul 7 din faza ligii. 21 ianuarie 2025 se va desfășura etapa cu numărul 7. Avem programate 9 partide. De la ora 19:45, Atalanta cu Sturm Graz și Monaco cu Aston Villa. Restul de 7 partide disputându-se de la ora 22. Slovan Bratislava, Stuttgart, Club Brugge împotriva celor de la Juventus, Atletico Madrid, Bayern Leverkusen, Benfica Barcelona, Liverpool, LOSC Lille, Bologna Borussia Dortmund și Steaua Roșie Belgrad PSV Eindhoven. Înaintea etapei cu numărul 7 a competiției, clasamentul este unul extrem de interesant. Pe primul loc, Liverpool cu 6 partide disputate, 18 puncte, 6 victorii, 13 goluri date și un singur gol primit. Pe locul 2, FC Barcelona, la 3 puncte distanță de cei de la Liverpool, iar apoi urmează un calup de 6 echipe care au fiecare câte 13 puncte: Arsenal, Leverkusen, Aston Villa, Inter, Stade Brestois, echipă ce se află pentru prima oară în istorie intră o competiție europeană împreună cu compatrioții de la LOSC Lille. Aceste 8 echipe sunt clasate pe primele 8 locuri ce duc de altfel automat în faza eliminatorie a competiției. Pe următoarele 8 poziții, de la locul 9 până la locul 16, găsim în ordine pe Borussia Dortmund cu 12 puncte, împreună cu Bayern München, Atletico Madrid și AC Milan, toate cele 3 formații cu un număr egal de puncte cu cei de la Borussia Dortmund, 12 puncte. Atalanta și Juventus se află pe locurile 13, respectiv 14, ultimele 2 locuri fiind ocupate de Benfica și AS Monaco cu câte 10 puncte. Aceste 8 poziții ducând și ele în faza eliminatorie a competiției, doar că echipele situate între pozițiile 9 și 16 vor fi considerate cap de serie și astfel în următoarea etapă a competiției vor juca meciul retur pe teren propriu. Ultimele 8 poziții ce garantează calificarea mai departe în următoarea fază eliminatorie a Champions League sunt locurile cuprinse între pozițiile 17 și 24. Pe locul 17 al clasamentului Sporting Lisabona cu 10 puncte, acompaniată de altfel de Feyenoord, Rotterdam și Club Brugge cu un număr egal de puncte. Urmează Real Madrid pe locul 20 cu 9 puncte, prin una dintre surprizele neplăcute până în această etapă a UEFA Champions League, alături de Celtic cu 9 puncte, urmată pe locul 22 de o altă surpriză neplăcută, putem spune, Manchester City, doar 8 puncte acumulate în urma celor 6 etape disputate. Ultimele 2 locuri fiind ocupate de PSV Eindhoven cu 8 puncte și Dinamo Zagreb cu 8 puncte după 6 etape disputate. Aceste 8 poziții, ultime 8 poziții ce califică automat echipele în faza eliminatorie, nu sunt considerate cap de serie, astfel al doilea meci din turul preliminar va fi disputat în deplasare. Ultimele 12 locuri ce de altfel aduc eliminarea din competiție, sunt ocupate în ordine după cum urmează: Paris Saint-Germain, poate cea mai mare surpriză până în acest moment, până în etapa cu numărul 7 a competiției, se află pe locul 25 cu doar 7 puncte acumulate în cele 6 partide disputate, urmată de Stuttgart cu un număr egal de puncte, apoi Shakhtar Donetsk și Sparta Praga, ambele cu 4 puncte, pe locul 29 Sturm Graz cu 3 puncte, de altfel, încă 3 echipe se află la egalitate de puncte cu cei de la Sturm Graz, Girona, Steaua Roșie Belgrad și Red Bull Salzburg. Bologna ocupă locul 33 cu doar 2 puncte, iar cele 3 echipe care sunt în acest moment al competiției 100% eliminate, fără niciun fel de șanse de a prinde locul 24, sunt cei de la Red Bull Leipzig, cea mai mare surpriză din acest sezon de UEFA Champions League, 0 puncte după 6 etape, 6 înfrângeri, 6 goluri înscrise și 13 goluri primite. Apoi codașele Slovan Bratislava, respectiv Young Boys Berna, ambele cu 0 puncte, goal average negativ, minus 16 pentru Slovan Bratislava și minus 19 pentru cei de la Young Boys Berna. Cele 2 meciuri alese pentru analiză în acest videoclip sunt Liverpool LOSC Lille și Atletico Madrid Leverkusen.
Așadar, Liverpool împotriva celor de la LOSC Lille. Liverpool joacă acasă pe Anfield, etapa cu numărul 7. 6 etape au trecut deja, Liverpool debutând împotriva celor de la AC Milan pe San Siro într-o victorie cu 3-1, acel gol fiind și singurul gol primit până în acest moment de către echipa de pe Merseyside. A doua etapă, Liverpool primea acasă pe Anfield pe Bologna o victorie simplă cu 2-0, apoi mergea în deplasare la Leipzig, unde câștiga cu 1-0, primea vizita celor de la Leverkusen pe teren propriu într-o victorie răsunătoare și destul de concretă pentru echipa lui Arne Slot, 4-0 împotriva celor de la Leverkusen. Apoi urmează meciul de acasă cu Real Madrid, câștigat cu 2-0, o mini-revanșă pentru Liverpool în fața celor de la Real Madrid, după două finale de UEFA Champions League pierdute de către cei de la Liverpool. Ultima etapă înaintea etapei cu numărul 7 a fost disputată în deplasare la Girona, o victorie grea muncită cu 1-0. Așadar, Liverpool are 6 victorii din 6 partide disputate până în acest moment. Sunt 13 goluri marcate de cei de pe Merseyside, o medie de 2,17 goluri pe meci, un singur gol primit, după cum vă spuneam mai devreme, fiind cea mai bună apărare din ligă împreună cu cei de la Inter Milan, o posesie în medie de 55% și o acuratețe a paselor de 87,67%, 228 de mingi recuperate, 28 de tacklinguri ce au adus la aceste recuperări, 5 partide în care nu au luat gol, 5 din 6, după cum vă spuneam mai devreme. Portarul a fost nevoit să intervină Salvator la 22 de intervenții, 12 cartonașe galbene, cam 2 pe meci și niciun cartonaș roșu până în acest moment pentru cei de la Liverpool. De partea cealaltă, LOSC Lille și ea, 6 meciuri disputate, 4 victorii, un egal și o înfrângere pentru francezi, au debutat cu o înfrângere în prima etapă împotriva celor de la Sporting Lisabona, pe vremea când Amorim încă antrena echipa din Lisabona, 2-0 și cartonaș roșu în acea partidă pentru cei de la LOSC Lille. Apoi a urmat surpriza de acasă, Lille învingându-i pe cei de la Real Madrid cu 1-0. Un nou meci tare cu o nouă echipă din Spania, de data aceasta în deplasare în etapa a treia. Lille îi înfrânge pe cei de la Atletico Madrid cu 1-3, apoi un nou meci tare încheind această serie de 3 meciuri extrem de puternice împotriva celor de la Juventus pe teren propriu, un egal, ajutându-i pe cei de la LOSC Lille să câștige un punct. Din nou cu o echipă italiană în etapa cu numărul 5 în deplasare la Bologna, o victorie muncită cu 1-2 pentru cei de la LOSC Lille, apoi acasă un meci mai greu decât se așteptau împotriva celor de la Sturm Graz, câștigat în cele din urmă cu 3-2 de către francezi. Așadar, cei de la LOSC Lille, 10 goluri marcate, o medie de 1,67 de goluri pe meci, au luat însă 7 goluri, din nou o medie de aproape 1,17 goluri pe meci, 47,5% posesie pe parcursul celor 6 meciuri disputate, 83% acuratețea paselor, 261 de baloane recuperate, o singură dată au reușit să nu primească gol în cele 6 etape, 15 cartonașe galbene primite de cei de la LOSC Lille în cele 5 etape, cam 2,5 cartonașe per meci și un singur cartonaș roșu, cel primit în prima etapă împotriva celor de la Sporting Lisabona în deplasare. O analiză comparativă destul de interesantă între cei de la Liverpool și LOSC Lille. Până în etapa a 6-a, Liverpool are al 7-lea cel mai bun atac din ligă și prima apărare la egalitate cu cei de la Inter Milan, primind un singur gol. Goluri marcate de către cei de la Liverpool în meciurile disputate acasă, 8 la număr, primind 0 pe teren propriu. Pentru cei de la LOSC Lille, locul 14 este locul în clasamentul celor mai bune echipe când vine vorba de atac, ca și apărare, LOSC Lille deținând a 10-a cea mai puternică apărare din cadrul ligii până în acest moment, goluri pe care le-au înscris în meciurile din deplasare. În ultimele 10 meciuri disputate de Liverpool, aceștia au marcat de 10 ori peste 0,5 goluri. O situație similară și pentru meciurile în care au înscris mai mult de un gol și jumătate, 10 din 10 partide, soldându-se cu această situație. Cei de la LOSC Lille au marcat de 8 ori
peste 0,5 goluri în ultimele 10 meciuri de acasă și de 6 ori în ultimele 10 meciuri de acasă au izbutit să înscrie mai mult de un gol și jumătate. Ultimele 10 meciuri disputate în toate competițiile pentru cei de la Liverpool s-au soldat cu 6 victorii, 3 egaluri și o singură înfrângere împotriva celor de la Tottenham Hotspurs în semifinala Cupei Ligii. De partea cealaltă, LOSC Lille împarte în mod egal ultimele 10 partide disputate în toate competițiile, 5 victorii și 5 egaluri. Când vine vorba în schimb de ultimele 10 meciuri jucate acasă de către cei de la Liverpool, aceștia stau mult mai bine, 8 victorii și doar 2 egaluri în ultimele 10 partide disputate. De partea cealaltă, cei de la LOSC Lille câștigând 4 și remizând în 6 din celelalte partide. Liverpool-Lille, marți 21 ianuarie de la orele 22, o partidă destul de interesantă între două echipe puternice, Liverpool favorită în această partidă, o echipă ce nu cunoaște înfrângerea pe teren propriu în ultimele 10 meciuri disputate. De partea cealaltă, nici Lille nu este o echipă care este familiarizată cu înfrângerea, aceștia având un parcurs extraordinar pentru un debut de sezon, să spunem, destul de slab. Nu există previziuni clare, faptul că Liverpool va fi echipa favorită, faptul că acest meci va fi unul destul de strâns și o partidă ce poate să aducă spectacolul mult dorit în această seară minunată de Champions League. Atletico Madrid-Leverkusen, al doilea meci din această seară ca și importanță după Liverpool-LOSC Lille. Spaniolii de la Atletico Madrid au debutat cu o victorie pe teren propriu împotriva nemților de la Leipzig cu scorul de 2-1. A doua etapă în deplasare, o înfrângere surprinzătoare împotriva portughezilor de la Benfica. Etapa cu numărul 3, o nouă înfrângere, a doua la rând, de data aceasta împotriva francezilor de la LOSC Lille, mergând din nou în Franța în deplasare la Paris Saint-Germain, de data aceasta făcând ei o surpriză, câștigând cu 2-1. Etapa cu numărul 5 a fost mai degrabă o vizită în Cehia împotriva celor de la Sparta Praga, o victorie seacă cu 6-0 pentru madrileni. Ultima etapă pe teren propriu împotriva celor de la Slovan Bratislava, o nouă victorie destul de lejeră cu 3-1. Așadar, 4 victorii, 2 înfrângeri, niciun egal pentru cei de la Atletico Madrid, 14 goluri înscrise, totodată 10 goluri primite, o medie de 1.67 goluri primite pe meci. O echipă ce nu este o mare prietenă cu posesia, doar 49,84% din timpul de joc au avut posesia cei de la Atletico Madrid, ținând cont că au avut ultimele două etape cu practic două outsidere, Sparta Praga și Slovan Bratislava. 13 cartonașe galbene, 20 de intervenții ale lui Oblak care au adus la protejarea porții. De partea cealaltă, Leverkusen debutează la Rotterdam împotriva celor de la Feyenoord. O victorie cu 4-0 în deplasare, urmată de o nouă victorie pe teren propriu împotriva milanezilor de la AC. Etapa cu numărul 3, deplasarea la Stade Brestois, un egal 1-1, o primă surpriză pentru cei de la Leverkusen, una neplăcută, urmată de o nouă surpriză de data aceasta și mai neplăcută, vizita de pe Anfield, înfrângerea cu 4-0 împotriva celor de la Liverpool. Își iau cumva revanșa în etapa cu numărul 5 împotriva celor de la Red Bull Salzburg, o victorie cu 5-0, iar etapa cu numărul 6 aduce și prima înfrângere pentru cei de la Inter Milan și primul gol primit de către milanezi în această competiție. 12 goluri marcate, doar 5 goluri primite de către cei de la Leverkusen, dar foarte important, toate cele 5 goluri sunt primite în deplasare. O comparație directă între cele două adversare din această seară ne arată destul de clar faptul că cei de la Atletico Madrid au al 14-lea atac din acest sezon de UEFA Champions League, nemții de la Leverkusen fiind un loc în spatele lor pe locul 15. Când vine vorba de apărare, cei de la Atletico Madrid stau mult mai rău, a 24-a apărare din ligă până în etapa cu numărul 6, cei de la Leverkusen având a 18-a apărare. Goluri marcate de către cei de la Atletico Madrid acasă, 6 la număr, cei de la Leverkusen marcând doar 5 goluri în deplasare. Goluri primite în meciurile de acasă de către cei de la Atletico Madrid sunt și acestea 6 la număr, iar cei de la
Leverkusen, după cum vă spuneam mai devreme, primesc 5 goluri în total, iar toate aceste 5 goluri sunt luate în meciuri disputate în deplasare. În ultimele 10 meciuri disputate acasă, cei de la Atletico Madrid au reușit să marcheze de 10 ori peste 0,5 goluri. Cei de la Leverkusen marcând de 9 ori peste 0,5 goluri în ultimele 10 meciuri din deplasare. De 10 ori au reușit cei de la Atletico Madrid să marcheze mai mult de un gol în meciurile disputate pe teren propriu, de 9 ori reușind cei de la Leverkusen să marcheze mai mult de un gol când vine vorba de meciurile disputate în deplasare. Mai mult de un gol și jumătate au marcat în 6 ocazii pe teren propriu cei de la Atletico Madrid, iar cei de la Leverkusen au marcat de 5 ori în deplasare mai mult de un gol și jumătate. Forma celor două echipe este una uimitoare. Cei de la Atletico Madrid câștigă 9 din cele 10 meciuri disputate în toate competițiile, o singură înfrângere venind în ultima etapă împotriva celor de la Leganes. De partea cealaltă, Leverkusen are 10 victorii din 10 meciuri în toate competițiile. Pe teren propriu, cei de la Atletico Madrid au 8 victorii, un egal și o singură înfrângere în ultimele 10 meciuri disputate. Cei de la Leverkusen în deplasare în ultimele 10 partide au 5 victorii, 4 egaluri și o singură înfrângere. Atletico Madrid-Leverkusen, un meci de la care ne așteptăm într-adevăr la goluri, deoarece Atletico Madrid nu are una dintre cele mai bune apărări, ba dimpotrivă, primind 10 goluri în cele 6 partide disputate în acest sezon de UEFA Champions League, o medie de 1,67 de goluri primite pe meci, de partea cealaltă cei de la Leverkusen având o medie de 2 goluri marcate pe meci. Așadar, ne așteaptă un meci cât se poate de interesant. Atletico Madrid-Leverkusen, marți 21 ianuarie, etapa cu numărul 7 din UEFA Champions League.